Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto, atât celor care sunteți deja abonați acestui canal, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe canalul meu. Înainte de a începe lectura propriu-zisă și a vă comenta un pic vis-a-vis de această lectură, trebuie să vă mulțumesc din suflet tuturor pentru toată energia pozitivă pe care mi-o transmiteți de fiecare dată prin comentariile pe care le lăsați, prin like-uri și prin simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. Acum, azi voi face o lectură generală pentru luna lui octombrie, așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia RAC, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați un aspect important și anume că sunteți proprii voștri stăpâni, sunteți stăpânii proprii voastre vieți și voi construiți propriul vostru viitor. Așa că luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru altcineva din Zodia RAC sau care are ceva legătură cu această zodie. Așa că, dragilor, cum v-am obișnuit, mai ales pentru cei care deja sunt abonați ai acestui canal, știu că pentru început vom extrage câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii lui octombrie. Desigur, luna lui octombrie are aproape 5 săptămâni, dar cum nu este o săptămână întreagă, eu voi lua decât săptămânile întregi, cele care au 7 zile. Și avem prima săptămână, a doua săptămână, a treia săptămână, și a patra săptămână. Bun, haideți să vedem. În prima săptămână din octombrie avem Acul și Ața. Se pare că o dorință sinceră va deveni realitate. Ceva care părea poate imposibil de realizat, o să vedeți că nu o să fie chiar atât de imposibil. Da? O situație care nu părea atât de ușor de rezolvat, se pare că își va găsi o rezolvare pentru alții. În a doua săptămână avem Inima, care ne vorbește de iubire, ne vorbește de afecțiuni foarte profunde și despre, posibil chiar despre îndrăgostit. Da? Lucruri care vă plac. Da? Pentru că sunteți o zodie de apă și, în general, emoțiile, sentimentele sunt destul de importante pentru voi. Așa că un eveniment posibil în a doua săptămână din octombrie, care să vă facă să vă simțiți iubiți, să simțiți așa o afecțiune puternică, poate față de cineva, și un sentiment de grijă, da? Ca și cum cineva are grijă de voi. În a treia săptămână avem o victorie. Dar o victorie, aș spune, cu surprize. O victorie, cărțile nu ne spun vis-a-vis de ce ar putea să fie. Cert este că veți obține o victorie la ceva surprinzător. Și eu aș spune că o victorie care poate veni cu o transformare, să vă facă să vă schimbați perspectiva de cum vedeți lucrurile. Și avem la Langosta, care ne vorbește de a patra săptămână, mare grijă cu finanțele. Mare grijă cu finanțele, pentru că e posibil să treceți printr-o mică criză financiară. Ceea ce mă duce cu gândul că această victorie va fi vis-a-vis de orice altceva, mai puțin de partea financiară. Și cum am mai spus, această victorie va veni cu o schimbare, va veni cu o transformare. Da? Și posibil ca
a 4-a săptămână și ce mai rămâne cumva din a 5-a săptămână din octombrie, să aveți așa ceva mici probleme cu bănuții, să dați un pic înapoi. Haideți să vedem ce ne spune și acest oracol al trândafirilor mistici. Hai să mai scoatem încă una măcar. Avem abundență, ciocanul, inele de nuntă și insuficient și a vorbi, a comunica. Bun, dragilor, haideți să vedem despre ce e vorba. Dacă vorbim de partea asta a bănuților, posibil să fiți în stadiu în care să încercați să reparați o anumită situație legată de bănuți. Sunteți și posibil că această situație legată de bănuți să aibă ceva de văzut ori cu organizarea unei nunți, ori pur și simplu cu o situație în care voi simțiți că parcă nu faceți voi tot ce trebuie, nu știu, aveți o teamă sau poate anumite frustrări care vă fac așa de multe ori să simțiți ori că sunteți sabotați și să încercați să reconstruiți ceva legat de partea asta materială. Cumva sfârșitul lui octombrie vă prinde într-o stare de așteptare. Sunteți foarte interesați să discutați cu cineva în mod deosebit sau să primiți poate vreun apel sau vreun e-mail. Da? Și simțiți nevoia de a comunica vis-a-vis de această problemă, dacă vorbim de partea asta financiară. Dacă vorbim în general, aveți o minte destul de pozitivă și destul de persistentă. Apare un devotament vis-a-vis poate de relație, vis-a-vis poate de locul de muncă. Ce pot eu să vă spun? Cred că care ar fi unica problemă care vă poate pe voi împiedica în această lună ca lucrurile să meargă în direcția care trebuie, este faptul că aveți anumite frustrări. Aveți impresia că nu sunteți îndeajuns sau că nu faceți îndeajuns vis-a-vis de orice situație care apare în viața voastră. Cumva, eu aș spune un lucru. Este foarte interesantă această carte. De ce? Pentru că, în mod normal, aici avem partea dreaptă a cărții. Da? Avem două personaje așezate pe o bancă, dar nu este partea dreaptă a acestei cărți. Este partea dreaptă a imaginii. Partea dreaptă a acestei cărți este așa, care cumva sunt cu sus unul în jos și care îmi vorbește foarte mult de acea necesitate de a vorbi cu cineva. Sau nu știu, aveți o atitudine în care simțiți nevoia să vorbiți mai mult decât în mod normal și sunteți interesați în mod deosebit, probabil, ori de o relație, ori de cineva. De la cineva să așteptați anumite răspunsuri, anumite mesaje, fie ele indiferent prin ce modalitate, prin text, prin apeluri sau prin e-mail. Nu sunteți siguri pe voi vis-a-vis de o anumită situație, dar mare grijă. De ce? Pentru că e posibil ca toate aceste frustrări, toate aceste temeri să vă facă să vă autosabotați voi singurei. Pentru că din câte văd eu aici, aveți, cum să spun eu, lucrați la voi, lucrați la planurile voastre, încercați să reparați ceva. Poate să fie o relație, indiferent, poate să fie o relație profesională sau o relație de dragoste. Da? Cumva lucruri benefice vin către voi, dar voi totuși aveți acea teamă că nu aveți așa multă încredere în voi și aveți mare grijă ce discutați în această lună și cu cine discutați. Haideți să vedem ce ne zice și tarotul.
Ce mesaje, energii, sfaturi vin pentru dragii mei din RAC în luna lui octombrie? Dacă așa se vrea, așa facem. Bun, și avem un 8 de bâte, da, comunicări foarte multe. 6 de monede, umbra sau diavolul, 9 de monede și aliatul vostru în această lună octombrie va fi cavalerul de bâte. Haideți să vedem situația actuală. Situația actuală cu acest 8 de bâte ne vorbește foarte mult de, cum să spun, de multă energie. Cumva parcă nimeni nu vă poate opri, o comunicare foarte rapidă la distanță sau poate o călătorie chiar cu avionul pentru unii dintre voi ați făcut sau trebuie să o faceți chiar acum de curând. Răspunsuri foarte rapide, unii dintre voi poate au așa o vacanță mai întârziată, alții poate trebuie să plece într-o călătorie de negocieri. În general ne vorbește de foarte multă acțiune, multă energie și pentru alții ar putea fi vorba chiar de o mutare, da? O mutare de rezidență. Dacă vorbim poate de planul ăsta profesional, se pare că direcția către care voi vă îndreptați din punct de vedere profesional este una bună, rezultatele vor fi destul de rapide, dar nu vor întârzia să apară, dacă nu cumva deja au început să apară. Cert este că sunt rezultate rapide la care e posibil să nu te fi așteptat și e posibil ca unii dintre voi să primească ceva propuneri de job, de noi joburi, mai ales dacă sunteți în căutarea unui job. Dacă ne referim la bani, situația actuală ne vorbește de o situație materială în creștere, dar asta datorită unor decizii corecte pe care voi le-ați luat la un moment dat. Ar trebui nu știu, poate nu ați cheltuit, de fapt, nu ați cheltuit pe lucruri care nu aveau așa mare importanță, poate ați pus și ceva bănuți deoparte. Optul de bâte, dacă ne vorbim de dragoste, ne mai vorbește și de o situație care trebuie rezolvată și care trebuie să vă spun că va depinde doar de voi și de cum veți acționa voi. Da? Mai ales, deci, pentru cei care sunteți într-o pereche. Dar nu numai. Unii dintre voi posibil să fie avut relații așa foarte rapide, care nu au avut o conotație sentimentală foarte profundă, aș zice eu, iubiri de o vară, nu prea a fost nimic sigur. Cei care în acest moment totuși sunt singurei, de asemenea, posibil să fi trecut printr-o dragoste de scurtă durată, plină foarte mult de pasiune și de sex appeal, dar mai puțin de sentimente. Pe partea profesională, cum vor decurge lucrurile de-a lungul lunii lui octombrie? Pe partea profesională, cu acest 6 de monede, eu aș spune că vine destul de mult echilibru din punctul ăsta de vedere profesional, vor veni îmbunătățiri, posibil o creștere profesională, dar cu ajutorul altor persoane. Unii dintre voi chiar veți avea curaj să cereți poate o mărire de salariu sau, nu știu, să găsiți un job mai bine plătit. Cert este că lucrurile vor merge către bine din punctul ăsta de vedere profesional. Pe partea banilor avem diavolul sau umbra, cum este în acest pachet de cărți, care ne vorbește de bani. Paradoxal. Știu că de multe ori vă sperie, mai ales cei care urmăriți în general lecturile astea de tarot, dom'le, a apărut diavolul, e de rău. Trebuie să vă spun un lucru. Noi când am venit pe lumea asta, și indiferent din ce perspectivă privim, Dumnezeu nu ne-a dat bani. Banii i-am inventat noi. Așa că, cum a picat pe cartea banilor, diavolul ne vorbește de bănuți. De bănuți care cum să spun eu, la care trebuie să fiți atenți.
E adevărat că ei pot veni în viața voastră, pot fi tentanți, dar mare grijă la ofertele financiare care sunt prea frumoase sau sunt prezentate prea poleit, prea aurit și să vă ridice așa niște semne de întrebare. Ele sunt, e posibil să fie bune, dar luați-vă măsurile de precauție, obțineți mai multe informații vis-a-vis de aceste oferte atât de bune și atât de lapte și miere, pentru că există riscul ca aceste oferte să aparent extraordinar de bune, totuși să vă coste pe o perioadă mai lungă de timp. Efectele acestor oferte și acceptarea lor să aibă repercursiuni pe o perioadă mai lungă de timp. Așa că bani vor veni, oferte tentante vor veni, dar luați-vă măsurile de precauție necesare în așa fel încât să fiți siguri că acele oferte sunt reale și nu implică alte riscuri. Da? Bun, pe partea dragostei. Pe partea dragostei avem un 9 de monede. Dragilor, trebuie să vă spun că aveți o perioadă, cel puțin în octombrie, în care, nu știu, aveți o siguranță vis-a-vis de voi. Și vreți un pic să fiți independenți. Vreți un pic să... Unii dintre voi chiar se pot gândi la o schimbare, mai ales dacă vorbim de relație, da? Că este cartea pe poziția dragostei. Ori pentru cei care sunteți într-o relație își va face loc la un moment dat înțelegerea, iubirea, da? Sau poate chiar o călătorie, da? Să faceți așa o călătorie în doi, dar dacă relația voastră deja scârție sau nu merge în direcția care trebuie, unii dintre voi se vor gândi chiar la o schimbare majoră. Cei care sunteți singurei și desigur vă interesează să aveți pe cineva în viața voastră, sunt mari șanse să găsiți pe cineva de care veți fi foarte atrași, dar care va avea o caracteristică, va fi foarte perfecționistă. Și a zice eu foarte, totuși cu o alură destul de independentă și care e posibil să aibă o situație financiară destul de bună pe care a obținut-o pe cont propriu. Da? Și trebuie să țineți cont și de treaba asta. Aliatul vostru. Care este aliatul vostru în această lună octombrie? Avem acest cavaler de bâte. Semne de foc care pot avea oarece importanță pentru voi în această lună. Berbec, leu, săgetător. Iar cavalerul de bâte ne vorbește de acțiune, de multă energie, de a obține ceva bun pentru voi. Veți fi mult mai planificați și dacă aveți vreun rival sau vreo rivală care e greu de combătut, trebuie să vă spun că această persoană nu va da ușor un pas înapoi. Așa că ori voi veți fi un pic mai energici, mai hotărâți, pentru că această persoană se pare că nu vrea să renunțe așa ușor, cel puțin în această lună. Unii dintre voi pot primi, să zicem așa, o reușită care va veni așa într-un mod foarte rapid și foarte neprevăzut, care ne poate vorbi de o schimbare de job, de o schimbare de locuință sau o schimbare de situație, dar eu aș spune că este ceva pozitiv. Da? Bun, haideți să vedem ce numere angelice am pentru voi, dragilor, în această lună octombrie. Numere angelice pentru dragii mei din Zodia Rac, te rog. Și avem numărul 17 și numărul 23. Numărul 17 ne vorbește ori de data de 8 octombrie, ori de data de 17 octombrie, care posibil să aibă conotații importante pentru voi.
sau pentru persoanele care sunteți născute într-o zi de 8 sau într-o zi de 17. Se pare că acest mesaj ne vorbește despre e aproape imposibil calitatea muncii pe care tu poți să o produci atunci când o faci singură. Ești atât de independentă, pe cât ești de ambițioasă. Ești capabilă să realizezi fiecare pas al drumului cu eficiență și cu mult focus. Sunt independent. Și acum asta vreau să vă spun că această carte nouă de monede, despre asta ne vorbește și de independență. E posibil nu numai persoana care poate intra în viața voastră pentru cei singuri să fie așa un pic mai independentă, cel puțin din punct de vedere material. Voi să deveniți independenți din punctul ăsta de vedere. Nu știu dacă am spus-o, dacă n-am spus, mea culpa și o spun acum. Mergem mai departe și avem numărul 23, asta îmi spune de ori data de 5, ori data de 23 sau persoane născute într-o zi de 5 sau într-o zi de 23 și spune în felul următor: ai acele emoții ale vieții și vrei să experimentezi totul. Iubești schimbarea și entuziasmul și ai nevoie de amândouă pentru a te simți realmente că trăiești. Pentru tine viața este o aventură care trebuie trăită la maxim. Sunt aventurier, sunt aventurieră. Da, se pare că independența asta se manifestă chiar și la nivel emoțional. Unii dintre voi chiar vă puteți obișnui cu starea asta de a fi singuri. Știți că se spune că nu toată lumea tânjește să aibă pe cineva lângă. Multora le merge bine și singurei și asta nu e nimic rău. Pentru că fiecare decide cum să-și canalizeze și cum să-și facă viața. Haideți să vedem ce inițiale de litere, nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane din viața voastră sau persoane cu care veți avea o conexiune importantă în această lună octombrie. Și avem prima literă, litera P, litera G, litera V, W. Deci, prima literă al fiecărui nume, prenume, poreclă sau pseudonim al persoanelor cu care voi veți interacționa sau care vor avea importanță pentru voi în această lună. Și avem IQ, încă o dată, litera V și C este foarte curios că au căzut efectiv în aceeași linie. Încă o literă, te rog. Litera K de la kilogram. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această lună octombrie. Eu vă mulțumesc pentru atenție, ca de obicei, și dorindu-vă să aveți o lună a lui octombrie cât mai liniștită, cât mai limpede, cât mai plină de claritate și de multă energie pozitivă, până data viitoare când ne vom revedea. Să fiți iubiți, dragilor!